Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Capricorn, oriunde v-ați afla. Iată-ne din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea săptămână a lunii decembrie, mai precis perioada cuprinsă între 15-21 decembrie inclusiv, așa că, dragii mei, toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul în Zodia Capricorn, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Nu uitați, totuși, este o lectură general colectivă, așa că, dragilor, vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi. Zise toate aceste lucruri, haideți să vedem ce este important de știut pentru dragii mei din Capricorn în această săptămână. Dragilor, am un mesaj pentru unii dintre voi legat de o călătorie, legat de cifra 12 sau 3 și de Zodia Scorpion. Poate că e vorba de un zbor, e vorba de o vacanță, o călătorie transformatoare, poate să fie, în care puteți afla lucruri interesante, sau pur și simplu care are legătură cu o energie din Scorpion. Ia să vedem mai departe, deci, ce este important de știut pentru dragii mei din Capricorn în săptămâna 15-21 decembrie inclusiv. Îmi cer scuze pentru vocea nu tocmai ok, mă chinui de vreo 2 săptămâni, când parcă îmi revin ușor, când circulă pe aici prin Spania un virus și se pare că eu sunt mai naturist, așa nu prea îmi place să mă îmbuib cu pastile. Dar revenim la lectura noastră. Dragilor, ca și numere avem 50, 5, 17, 8, 37 și 10. Ce se repetă este cifra 7, cifra 7 care este guvernată de către Neptun, care are o energie yin și care ne vorbește în primul rând de o mare abilitate de a percepe ceea ce nu se vede sau ceea ce nu s-a putut vedea până acum. E vorba de foarte multă meditație, pentru unii ne poate vorbi de o apropiere mai mult de religie, de partea metafizicii, sau pur și simplu sunteți mult mai analitici și mult mai capabili să găsiți ceea ce alții nu pot. De asemenea, ne poate vorbi de aceia dintre voi care poate știți să dețineți controlul și să nu arătați ceea ce simțiți într-un anumit moment. Veți avea un puternic simț de observație și un caracter cât mai hotărât, dar în același timp o gândire cât mai profundă, iar intuiția este mult mai puternică în această săptămână. Avem ca și planete, îl avem pe Saturn, avem Luna și desigur îl avem pe Marte. Dragii mei, aș spune că într-adevăr Luna ne vorbește de emoție, ne vorbește de intuiție, de acea lume interioară și de felul în care gestionăm anumite sentimente vis-a-vis de legăturile noastre afective, cum folosim intuiția ca să ne protejăm, nu? Dar în mare parte ne vorbește de ce nu arătați voi lumii. Ce nu arătați voi lumii, dragilor, pentru unii dintre voi, este că e posibil să aveți o problemă de sănătate pe care o aveți de ceva vreme și pe care nu o spuneți. Sau poate o negați.
Ce este iarăși interesant este că aveți oarece teamă. Nu știu, poate că aveți oarece teamă să nu vă pierdeți, dacă vorbim de carieră, să nu vă pierdeți jobul sau să, poate chiar, nu știu, să nu vreți să ieșiți la pensie, de exemplu. Sau aveți o dorință din proprie voință de a vă retrage din ceva legat de muncă, voit de către voi, voluntar. Dacă vorbim de bani, există ceva la care te-ai așteptat, o investiție care are legătură cu sănătatea ta, la care te așteptai, nu era că n-ai fi știut, dar probabil că poate nu te gândeai la o anumită sumă sau la o sumă mai mare. De ce? Pentru că l-avem pe Marte. Avem pe Marte și focul. Iar asta îmi spune că puteți avea ca și reacție ușor impulsivă, ceva spontan, să reacționați de o manieră impulsivă, spontan, să răbufniți. E ca și cum mai spune, știam că trebuie să plătesc cu tare sumă pentru ceva legat de sănătate, mare atenție, dar există ceva aici care nu o să vă convină și o să vă cam sară muștarul, să zic așa. Ce ar mai fi de spus? Dacă nu vorbim de o stare de sănătate, putem vorbi o stare de posesivitate, de gelozie excesivă cu care vă puteți confrunta în această săptămână și, cum am mai spus, veți reacționa destul de impulsiv. Așa că un picuț de grijă, aș spune. Dacă vorbim, în general, aceste cărți îmi vorbesc foarte mult de o atenție mult mai mărită la nivel de sănătate. Acum voi, dragilor, sunteți predispuși din punct de vedere, cel puțin astrologice, anatomic vorbind, genunchii și picioarele în general sunt mai afectate, ca să zic așa, sunt un pic mai debile. De asemenea, putem vorbi de o deteriorare osoasă, poate, sau o problemă de dinți. Zodia voastră, de obicei, pe partea asta a glandei, posibil, mare atenție, puteți trece și voi în ce trec și eu, vreo gripă, vreo răceală mai puternic, vreo amigdalită chiar, dar în general, sau poate chiar o stare de nerviosism și o lipsă de concentrare care vă face să fiți foarte irascibili și destul de impulsivi. Se pune foarte mult accent în această săptămână pe această parte a sănătății. Voi știți că eu nu, cei care mă urmăriți, eu nu fac neapărat pentru sănătate, dar în momentul în care cărțile îmi indică în mod special acest lucru, atunci eu vă comunic mesajele pe care le primesc. Haideți să vedem ce ne spune tarotul pentru dragii mei din Capricorn, ce vine pentru voi, dragilor, în săptămâna 15-21 decembrie. Și să vedem. Ce frumos! Ce frumos! Dragii mei, momentul actual, sau cum sunteți voi acum, avem acest 10 de monede. Sunteți într-un moment în care, într-un moment destul de stabil, aș spune, e ceva pe care voi l-ați obținut pe o lungă perioadă de timp, că a fost un progres, că a fost o mutare de loc, care ți-a adus oarece îmbunătățiri. Trebuie să vă spun că cumva sunteți conștienți că aceste lucruri, aceste îmbunătățiri vor fi pe termen lung. De asemenea, aș spune că pot apărea bănuți din trecutul vostru
sau unii dintre voi chiar se pot consolida și pot consolida relația și chiar să se vorbească pentru unii dintre voi de o viitoare căsătorie, dar nu neapărat acum, pentru că oricum suntem în post, dar într-un viitor să se vorbească serios despre cununie, despre căsătorie sau despre faptul că vă mutați poate împreună. Dacă vorbim de cei singuri, posibil să apară cineva cu o situație materială destul de bună. Ce voi nu puteți vedea, un 3 de monede, faptul că, dragii mei, aveți o protecție posibilă la nivel spiritual de la persoane energii care nu se mai află în această lume terenală, ci într-o lume astrală și care încearcă oarecum să vă ghideze, încearcă să vă ajute. Cum de asemenea putem vorbi chiar de persoane reale care trăiesc în acest moment și care în permanență, poate fără ca voi să vedeți, vă duc grija și se interesează, poate un pic pe ascuns, de voi. Chiar dacă voi nu vedeți acest aspect. Ce puteți vedea însă și ceea ce este important poate pentru voi în această săptămână este dorința de aventură, dorința de a face o schimbare pozitivă în viața voastră. Iar această schimbare pozitivă poate veni sub forma unei descoperiri importante care să schimbe viața într-un mod destul de pozitiv, sau pur și simplu ce este important pentru voi sau ceea ce voi puteți vedea, faptul că trebuie să faceți ceva vis-a-vis de poate o anumită energie. Poate că sunteți într-un moment, așteptați cu nerăbdare o anumită confirmare, un anumit rezultat, aș zice, destul de favorabil. Sunteți dispuși să începeți lucruri noi, să schimbați lucrurile din viața voastră și să porniți poate chiar într-o nouă aventură a vieții, indiferent că vorbim de muncă sau vorbim de relații. În schimb, ce anume trebuie să cunoști, ce anume trebuie să știi, și avem fulgerul, da? Fulgerul sau turnul. Voi trebuie să știți că sunt lucruri care de multe ori ne iau prin surprindere și lucrul ăsta e posibil să se întâmple și la voi. Vedem această impulsivitate. Dar să știți că există un paradox aici, pentru că acest turn, acest fulger care vă lovește, el vine pentru că sunt lucruri care ori au fost lăsate prea mult timp și s-a adunat prea mult mucegai acolo care trebuie eliminat, sau pur și simplu o anumită situație, o anumită relație cu cineva nu are o bază foarte solidă, foarte curată, și atunci e metoda, cum îmi place mie să spun, a Universului, a Divinității, de a ne trage un pic de urechi și de a ne arăta, știi, trebuia să faci asta de mult și n-ai făcut-o. Tocmai pentru că Universul, Dumnezeu ne iubește, da? Și ca niște copii care mai greșim, e acel tras de mânecă, e adevărat, într-un mod destul de brutal, dar care, paradoxal, așa cum am mai spus, după o vreme, de fapt, ne dăm seama că acest lucru, într-adevăr, a schimbat ceva în viața voastră. Aici vreau să fac o mică paranteză, nu mai știu exact, nu am avut nici starea necesară să, pe această cale, le mulțumesc tuturor pentru comentariile frumoase, sper să-mi fac timp să vă răspund tuturor, voi știți că asta fac. Am văzut niște mesaje în care eu aștept, o doamnă, parcă să zic, îmi spunea că aștept de 7-8 ani să se schimbe ceva. Dragii mei, schimbarea pleacă de la noi. Schimbarea pleacă de la noi. Dacă noi ne dorim această schimbare, trebuie să facem ceva. Să gândim poate diferit, să acționăm poate diferit, să luăm decizii
pe baza unor alte criterii, unor alte principii. Aici apare schimbarea, că dacă stăm așa, pică pară mălăiață în gura lui Nătăfleață, niciodată nu o să se schimbe nimic. Singura modalitate în care Universul poate aduce o schimbare este prin aceste situații total neprevăzute care ne iau pe nepregătite și atunci ne supărăm și spunem, poate, de ce, Doamne, mi-ai dat situația asta? Pentru că poate noi n-am fost în stare, n-am fost capabili. Aici mă includ și pe mine. Am avut parte de situații de acest gen în care mi s-au dat o grămadă de semnale să renunț la ceva anume care nu era bun pentru mine și n-am făcut-o până într-un moment în care Dumnezeu a zis, știi ce, eu n-am cum să te las așa, pentru că meriți mai bun. Și atunci mi-a dat o lovitură de m-a culcat la pământ. Dar mai târziu mi-am dat seama că, de fapt, ceea ce eu am perceput ca fiind negativ, pe termen lung, a fost ceva pozitiv, pentru că m-am redescoperit pe mine și am redescoperit puterea și potențialul pe care l-am. Și am trecut peste foarte multe temeri. Cam așa se va întâmpla și la voi, dragilor. Lucrul ăsta voi trebuie să-l cunoașteți, să-l știți. De ce anume trebuie să țineți cont? De faptul că, într-adevăr, se apropie începuturi noi în care va trebui poate să faceți compromisuri, în care va trebui poate să fiți foarte atenți la ce riscuri vă expuneți sau ce trebuie să lăsați în urmă, ce îndoieli, ce temeri. Nebunul este guvernat de către Uranus și eu aș spune că Uranus este acea planetă a schimbării, a inovației, iar influența acestei planete ne împinge să fim mai originali, dar în același timp să fim mai independenți, să avem să fim mai rebeli, da? Mai revoluționari, să îți dai seama cam ce te deranjează și să încerci să te eliberezi de anumite restricții, de anumite limitări pe care multe din ele poate chiar voi vi le-ați impus. Care este sfatul cărților? Sfatul cărților vine cu această renaștere. Să nu vă fie frică de ea. Este un 10 de spade. Dar un 10 de spade care spune așa, chiar dacă vor veni momente dureroase, chiar dacă vor veni momente în care te vei simți decepționat, vei descoperi poate lucruri care nu o să-ți placă, ai puterea să treci peste ele. Ai puterea să depășești acest impas. Și, de asemenea, vine cu certitudinea că o bună bucată de vreme nu vei mai avea parte de toate aceste lucruri negative. E ca o furtună, așa cum vine, așa și trece. Haideți să vedem și ce mesaj important am pentru voi, dragilor din Capricorn, pentru săptămâna 15-21 decembrie și avem numărul 32 și, bineînțeles, încă o dată numărul 5, număr pe care l-am văzut încă de la început. Dărâmă acele ziduri care îți izolează inima, primește și dăruiește protecție și căldură. Este de fapt un îndemn de a nu vă izola, indiferent ce lucruri vin în viața voastră, de a nu vă izola, de a nu vă închide pe voi. Posibil ca în această săptămână unii dintre voi, nu știu, poate să dobândească sau să achiziționeze vreun animăluț de companie care îți va dărui necondiționat acea iubire, acea afecțiune, fără să ceară prea mult în schimb. Posibil și acest lucru. Dar, în general, iar asta să vă ajute să dărâmați acele ziduri ale propriului ei voastre ființe, ale propriului vostru suflet și în felul ăsta să simțiți încă o dată că puteți primi iubire, puteți primi sprijin în măsura în care și voi poate îl dăruiți la rândul vostru. Dar, într-adevăr, se pare că
îmi apare această mascotă, ceva, un animăluț, ceva care îți va oferi acea căldură unică pe care, trebuie să vă spun cu sinceritate, și eu am un cățeluș și vreau să vă spun că în momentele mele cele mai dure mi-a fost un real ajutor. Iar acest suflet este singurul care, indiferent cât l-aș certa, că mai face prostioare, dar de fiecare dată când vine acasă știu că se bucură din tot sufletul că mă vede că sunt acasă. Așa că tind să cred că e legat de foarte mult de acest aspect. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc pentru atenție, ca de obicei. Să aveți o săptămână minunată, să aveți o săptămână, în primul și în primul rând, liniștită și eu vă doresc multă, multă sănătate. Sper ca lucrurile să se îndrepte într-o direcție cât mai benefică și cât mai pozitivă pentru voi. Până data viitoare, tot binele de lume și, desigur, să fiți iubiți, dragilor!